Bun venit la GameTrack! Astăzi vorbim despre Quirkle, un joc între 2 și 4 jucători peste 6 ani, care durează între 30 și 40 de minute. Cutia conține regulamentul, un săculeț din pânză, vedem imediat la ce-l folosim, și 108 piese de joc din lemn, de diferite forme și culori. Să vedem cum se joacă. Introduceți toate piesele în săculețul de pânză și amestecați-le bine. Fiecare jucător trage pe nevăzute 6 piese de joc și poziționează aceste piese în fața lui, astfel încât ceilalți jucători să nu vadă fața pieselor de joc. Pentru a începe jocul, jucătorul care are cele mai multe piese corespunzătoare le depune într-un rând în mijlocul mesei. De exemplu, să zicem că avem 3 piese galbene cu forme diferite. Dacă mai mulți jucători au același număr de piese corespunzătoare, începe cel mai tânăr jucător. Apoi jocul continuă în sensul acelor de ceasornic. Să zicem că noi am avut 3 piese de aceeași culoare și forme diferite și le-am pus în mijlocul mesei de joc. Acum, cine este la rând execută una dintre cele două acțiuni disponibile. Acțiunea numărul 1. Atașează una sau mai multe piese de piesele care se află deja depuse pe masă, iar apoi își completează din săculeț numărul de piese până deține din nou 6 bucăți. Sau, acțiunea numărul 2. Nu are ce să atașeze, ce piese să atașeze lângă cele de pe masă, așa că schimbă câte piese vrea ca să obțină piese noi. Ok, acum să zicem că pe masa de joc sunt aceste 3 piese. Vine rândul meu și pot să atașez o piesă galbenă oriunde lângă ele, ori aici, ori aici, oriunde vreau. Ok, sau ar mai fi o variantă să pun aceste două piese lângă forma identică. Vedem că aceste două piese nu sunt de aceeași culoare, dar sunt de aceeași formă. Așadar am voie să fac lucrul acesta. Și da, pot atașa una, dar dacă am două, le pot atașa pe amândouă sau mai multe, în funcție de caz. Ok, după ce am făcut mișcarea aceasta, să zicem că astea erau deja pe masă, eu am pus aceste două piese și iau din săculeț încă două piese pentru a-mi completa din nou să am 6 piese. Iar tura mea se oprește aici. Urmează următorul jucător. Regula de bază a jocului este ca aceste piese din lemn să fie ori de aceeași culoare, ori de aceeași formă. Așadar, aici, ce piesă putem pune aici? Putem pune o piesă cu forma aceasta, steluța aceasta cu 4 colțuri, galbenă, pentru că se potrivește cu această formă, dar și cu această culoare. Sau putem foarte bine să punem un cerc mov. În felul acesta e de aceeași culoare sau este de aceeași formă. Pe parcursul jocului, piesele de lemn se înmulțesc și vom vedea că sunt câteva mici reguli de care vom trebui la fel să ținem cont. Oricum, ce trebuie să rețineți este că o succesiune de 2 sau mai multe piese formează un rând. Un rând constă ori din piese care au toate aceeași formă sau ori un rând care au toate piesele aceeași culoare. De exemplu, un rând de steluță cu 4 colțuri trebuie să conțină o singură steluță verde, o singură steluță galbenă și așa mai departe. Pe același principiu, într-un rând de piese de aceeași culoare, fiecare piesă trebuie să fie de formă diferită. De exemplu, un rând de piese galbene poate conține doar un singur cerc galben.
nu mai avem voie să punem încă un cerc aici, la rândul acesta, ok? Un rând poate conține maxim 6 piese, iar piesele jucate trebuie să fie atașate întotdeauna de cel puțin o piesă deja expusă. Toate piesele jucate trebuie să fie ori de culoare identică, ori de formă identică. Piesele atașate de un rând existent trebuie să se adapteze deci caracteristicilor pieselor deja existente pe masa de joc. Încă un exemplu, să zicem că am 3 piese de aceeași culoare, dar de forme diferite. Le pot pune pe toate odată în felul acesta. Ultima să rezolve acest rând de aceeași formă, iar acestea două, în continuare, pentru a forma în felul acesta un nou rând de aceeași culoare, dar de forme diferite. Deci există și această posibilitate, să punem mai multe piese în același timp. În felul acesta, terminând și acest rând și începând un nou rând, iau și mai multe puncte. Fiecare în funcție de ce adaugă la piesele deja existente, câștigă puncte. Am uitat să vă spun că veți avea nevoie la fiecare joc de o hârtie și un creion pentru a putea ține scorul. Nu uitați de fiecare dată câte piese ați depus pe masa de joc, tot atâtea trebuie să luați din nou din săculeț pentru a completa din nou cele 6 piese de lemn pe care le aveți în fața voastră. Și cum spuneam mai devreme, dacă niciuna dintre cele 6 piese pe care le am nu se potrivește cu nimic să pot pune una pe masă, bineînțeles că pot schimba, pot înlocui oricâte piese vreau cu altele noi din săculeț. Să zicem că 3 piese pe care le am nu le mai vreau, le pun din nou, le pun la loc în săculeț și iau altele 3. Dar dacă fac asta, în runda mea am voie să fac doar asta, deci ori schimb piese, ori pun piese. Dacă aleg să schimb piese, să îmi înlocuiesc piese cu altele din săculeț, îmi pierd dreptul de a pune o piesă sau mai multe piese pe masa de joc. Deci ori pun pe masă, ori schimb să am ceva nou pentru runda viitoare. Jocul continuă până când nu mai sunt piese de joc în săculeț. În momentul în care toate piesele din săculeț s-au epuizat, jocul totuși continuă ca unul dintre jucători să-și termine cele 6 piese pe care le are în fața lui. Se adună punctajul pe care l-am ținut tot timpul jocului pe hârtie. Bineînțeles, cine are cele mai multe puncte câștigă. Punctajul se calculează după fiecare mutare a unui jucător. Sunt și puncte bonus în funcție de cum aranjăm pe masă aceste cuburi. Jucătorii trebuie să-și folosească mintea și spiritul strategic pentru a strânge cât mai multe puncte. În legătură cu punctajul, după ce un jucător își încheie tura, trebuie calculate și notate punctele pe care acesta le-a obținut. Dacă o piesă, cum este aceasta, aparține de 2 rânduri, adică aparține și de rândul ăsta și de rândul acesta, valorează dublu, 2 puncte. Cine reușește să completeze un rând de 6 piese, formează un quirkle și obține 6 puncte suplimentare. Un quirkle valorează deci 12 puncte întotdeauna, 6 puncte pentru fiecare piesă în parte și 6 puncte suplimentare pentru completarea rândului. De-a lungul jocului vor fi și situații în care nu se poate pune nicio piesă de lemn și totul devine puțin mai complicat. Răspunsul la aceste situații le puteți găsi în regulament. Tot în regulament găsiți și mai multe variante de joc, dar varianta clasică, din punctul nostru de vedere, este cea mai frumoasă. Quirkle are foarte mulți fani, este un joc simplu, dar în același timp necesită atenție.
Quirkle a trecut testul timpului și, cum spuneam, a devenit un board game clasic ce nu trebuie să lipsească din colecția voastră. Jocul poate fi un cadou reușit, chiar și pentru cei care se joacă mai puțin board games. Pe noi ne-a convins, așteptăm și părerile voastre. Acestea fiind spuse, distracție plăcută și pe curând!